Noi suntem în pod acum. Și ăia iasă acolo jos. Deci cam acolo. Treisprezece etaje. Deci rota aia e fix acolo la jumate. Uite, bowling. Pistă de bowling acolo. Dincolo aia rotundă, acolo ăla de golf. Tot felul de minuni. Bă. Deci am mai făcut câțiva metri. Am găsit un teren de sport, acolo la vale. Și rota. Asta e rota mică. Dar noi suntem deasupra ei. Vom coborâ acolo pe scările alea acolo. Acolo sunt ceva scări. Vezi? 13 etaje. Am ajuns în capătul ăsta. Se învârte rota. Să mergem și noi pe aia, fac cinste. Acolo, anfiteatru. Scaune. Da, dar noi am coborât un pic de acolo. Sau așa mi se pare mie. O imensitate. Și acolo mai jos, vezi? Este și mai jos, către lac. Vom testa acum scările. Poftiți, vă rog, cu încredere. Hai să văd ce e aici. Scări. Văd că scări acolo. Poftiți cu încredere. Haide, carajo. Hai bă, nimic ca toate. Când venim și la urcare facem sport și ajungem leșinați sus. Și trebuie să chemăm șofer să conducă mașina. Pa! Ne vedem jos. Deci suntem jos și am venit de acolo de sus. Ioi, că mă doare. Ioi. Și uite ce-au făcut ăștia aici jos, în mine. Poftim cultură. Hai. Noi am venit pe acolo pe sus. Dacă vă arăt trotuarul. Să zică Alex că eu ce mic e. Ăla. Pe acolo am venit. Aici tot felul de sare, țurțuri de sare. E că nici nu-i voie aici. Uite că e îngrădit, să nu cadă în freză țurțuri de sare. Da, mergem, ci că și mai în jos este. Cu gondolica ne plimbăm. Călin e foarte serios, nu vrea să facă balans. Ce balans? Că dacă sunt gondolă trebuie să cânt. Veneția, tralali. Da. Da, mergem aproape de alea, Ni. Ce sus mereu! Era să zic acum și 6. Ce faci? Mă dai în direct? Eu sunt direct acum? Nu. Mă mulțumesc. Țurțuricii. Suntem aproape de țurțurici. Aici este un bec și se vede cum
Urcăm, suntem în această instalație care se numește Măgăoaia. Am venit cu Măgăoaia. Da, aia e în fața noastră. Rahat. Scările de acolo până la vale, țurțurei, frumoși țurțurei. Valea, de acolo am urcat cu Măgăoaia. Zici că suntem în cosmos, o grămadă de lumini și o grămadă de peretele din stânga. Ciudate desene, vezi? Mai pun jos să-mi fac balans, cică. Tot felul de desene, albe pe el. De ce nu sunt din astea de ciocolată? Deci cred că am ajuns în vârf. Alea am mâncat. Uite ce fain să văd țurțuri. Da. Da. Hai. O minunăție. O minunăție. Începem să coborâm. Faci tu poze pe aici, băi, tanti. Uite ce moș coșigeam. Duce în direct cu o grămadă de lumini în spatele ei, zici că e la cinematograf. Auzi cum sună. Du. Ce glob acolo, vezi? Din neon e făcut. Ce fain. Am acoperit cu plastic, folie. Mitu și cu vara poate să vedem. Spuneți că ați călcat. Protecția muncii. Să trăiți. Bine. Să trăiți cum ați votat. Noi suntem pic și poc. Cei mai proști copii din bloc. Upă-mă, că uite unde te-am. Pierd casca de la protecția muncii. Panoramic. Prima dată circular. Suntem mai jos. Lumini și umbre. Acum în sus. Acolo sunt oameni. Aia sunt oameni. Tremură, mă. Este și mai sus. No, sus de toată viața, Doamne. Departe. Sare, cât vezi cu ochii.
Mă, paparații iarăși acolo, fii atent la ei. Paparați. Plecarea. Mergeam. Și imediat suntem sus, uite, vezi? Uite. Uite cum să vedem teatru acolo. Da. Pot să rogem. Și uite, aici ajungem unde... Băc. Mai coborăm la Uite. Acțiunea liftul.